Guys. Uite ce copii am găsit. Yeah, look this. Ok, eu să zic ok. Eram și bro pe România admin. Bro, eram și pe România admin. Și dintr-o dată vine asta la mine și mă întreabă, ai gagică? Și zic nu. Și după îmi zice, vrei să fii gagicul meu? Și am zis, ok. Și bro, what? Și, vere. Freaking. Bă, nu vă mai jucați, bro, Kevin. Trebuie să... Bro, reportați copiii ăștia. Bro, reportați copiii ăștia.